Că doar eu și Emagu mai greșim prețurile. Mi s-a întâmplat și mie, am pus prețul greșit la un produs ieri pe site, în loc de 199 de lei l-am pus 99 de lei. Astăzi a și plasat comandă pe el o doamnă, însă ghinionul ei este că nu și-a trecut adresa de livrare și implicit am anulat comanda. De fapt nu și-a pus adresa de livrare deloc, nu că nu și-a pus-o corect, a pus niște cifre, ceva la întâmplare, uitați aici. Este vorba despre inelul ăsta. Imediat după ce am anulat comanda, am rectificat prețul produsului la 199 de lei, pentru că ăsta era prețul pe care vreau să-l punem. Însă doamna a efectuat comandă din nou și și-a pus adresa de livrare. Numai că inelul la 199 de lei. Și ne-a sunat. Și ne-a spus că a făcut o comandă la un inel care era 99 de lei, a fost anulată, numai că în a doua comandă prețul nu mai era 99, ci era 199 de lei. Așa că trebuia să luăm o decizie în această situație. Ce decizie credeți că am luat? Și care ar fi de fapt decizia corectă în această situație mai bizară? Chiar sunt curios ce credeți. Hai să vedem ce credeți despre mine, despre celălalt client. Cum credeți că s-a finalizat situația? Practic în această situație și noi am greșit pentru că ne-am pus un preț greșit. E ok, ne asumăm. Însă și doamna a greșit pentru că nu și-a pus adresa de livrare corectă ca să putem să expediem comanda.